Hai noroc, știți unde sunt eu? Sunt la prietenii noștri de la DAB Auto. DAB Auto care, mă rog, dealer Suzuki, dealer Hyundai și mai multe mărci, însă noi suntem aici în reprezentanța Suzuki, aici pe Splai Unirii. Astăzi, 25 noiembrie 2021, s-a lansat în premieră mondială noul Suzuki SX4 S-Cross. Da? Ia fiți atenți aici. Premieră mondială pe mașini cu Luci Popa. A doua mea premieră mondială ca jurnalist auto, prima în România și prima pe acest canal. Mi-e drag, astăzi s-a lansat, astăzi vă prezint vouă și culmea este în România. Ce trebuie să știți despre noul Suzuki SX4 S-Cross este că avem de a face cu un facelift, nu este un model în totalitate nou. Este al doilea facelift al lui SX4 S-Cross, dar avem noul limbaj de design pe care l-am mai văzut pe Acros. Hai să vedem partea frontală, faruri LED în standard. Aici avem și luminile de zi care sunt sus și faza lungă, faza scurtă pe care le-am aprins eu. Semnalizările sunt cu bec incandescent, însă pe oglindă avem semnalizări LED. Avem și proiectoare de ceață tot cu bec normal și grila este piano black și are această dungă transversală ce traversează toată grila, unește farurile și este oprită de către siglă. Cameră frontală și o noutate este sistemul de camere 360 de grade pe SX4 S-Cross. Și evident avem aici jos radarul pentru sistemul de tempomat adaptiv sau frânare de urgență. Senzor de parcare se observă, arată bine, arată frumos. Prețurile, hai să vorbim un pic despre prețuri. 18.600 de euro, preț de listă, dar evident mai poți avea program Rabla, poate vor mai fi și alte reduceri. Se duce până în 26.000 și un pic pentru versiunea Luxus 4x4 cu transmisie manuală. Noi avem o versiune cu tracțiune față și cutie de viteze automată. Motorizarea s-a păstrat, vorbim imediat despre ea. Aici avem jante de 17 inch cu anvelope continentale EcoContact 6. Mercedes mai pune astfel de anvelope EcoContact 6, ori și pe Duster găsim aceleași jante. În rest, forma mașinii a fost oarecum păstrată. Sistemul keyless cu buton. Avem și cheile. Aceleași chei de Suzuki. Hai să vedem cum se aude. Se aude diferit față de vechea generație SX4 S-Cross, puțin. Ampatamentul 2,6 m în cap, frâne pe disc pe spate și așa se aude și în spate. Iar să deschidem un pic bușonul rezervorului care a rămas la manetă. Mașina măsoară 4,3 m, e fix un fel de Duster ca dimensiuni și Duster-ul are tot pe acolo 4,3 m. Bușonul rezervorului, benzină, etanol, E5E10. Am închis și spatele este probabil cea mai mare schimbare. Deci ce frumos arată stopurile, semnalizările sunt cu bec incandescent, avem stop de ceață jos și proiectoare în stânga și în dreapta și aici niște grile, pseudo-grile, făcute doar cu rol estetic și țeava de eșapament este reală și este aici în dreapta. Din câte am înțeles, anul acesta, în 2021, vom primi doar câteva, sau mă rog, 100 de bucăți de SX4 în România. Dar dacă vreți să o vedeți pe aceasta, o găsiți la DAB Auto, aici pe Splai Unirii în București. Și da, deși avem stopuri cu bec, au un design foarte interesant, așa, mai multe elemente reflectorizante. SX4 S-Cross, deci numele s-a păstrat, tot SX4, tot S-Cross și Hybrid, pentru că este sistemul mild hybrid de 48 de volți, îl detaliem imediat. Avem și trapa, mașinii nu prea se vede ea, dar vă arăt eu din interior, plafon panoramic și trapă. Este făcut din două bucăți, aici camera din spate și în oglindă, înainte să deschidem portbagajul, avem și camerele
laterale care formează sistemul de camere 360 de grade. Vă arăt eu imediat cum se vede pe ecran. Bun, hai să vedem portbagajul. Cu un volum de 430 de litri. Generația pre-facelift avea 440 de litri, avem puncte de ancorare, avem cârlige, avem un spațiu de depozitare aici, lumină și priză de 12 volți aici, în spate, cu această protecție cauciucată. La mulți producători e doar plastic simplu. Ok, podea falsă aici, să nu ai margine de încărcare. Dacă ridici această podea, mai observi încă o podea falsă și sub ea un mic spațiu de depozitare. Nu avem rată de rezervă în această versiune. Bun. Și avem și niște antifonare aici. Drăguț. Bun. Dacă luăm podeaua falsă, o mutăm aici jos, se mărește și volumul portbagajului. Și pare mai mare decât cei 430 de litri pe care îi menționează Suzuki. Dar îi credem pe cuvânt. Aici poți ridicată vița. Deci tot așa avem un SUV crossover compact. Motorizarea a fost păstrată. Mașina este produsă tot în Ungaria, la frații noștri. Deci aceeași unitate 1.4 Booster Jet, cum îi spune Suzuki, mild hybrid, cu sistem de 48 de volți. Mai multe când o să o conducem, dar în principiu a fost păstrată. 129 de cai putere, 235 Nm, cutie manuală cu 6 rapoarte sau cutie automată cu convertizor cu 6 rapoarte. Dacă o iei prin programul Rabla, reducerea pe care ți-o dă statul este de un pic de peste 2100 de euro. Deci toate versiunile sunt mild hybrid, toate versiunile au același motor, nu există motorizare diesel și există suficiente Vitare și SX4-uri pe șosele care au acest motor. Avem și antifonare la capotă, un detaliu foarte interesant. De adevăr, nu avem amortizoare la capotă. Tracțiune față, cutie manuală și cutie automată. 4x4 deocamdată doar manual, deocamdată. Poate pe viitor va apărea și versiunea 4x4 cu cutie automată cu 6 rapoarte. O să facem și review complet la mașină, acum doar am arătat-o. Deschiderea trapei este mai mare decât mă așteptam, adică ajunge până la locurile din spate, o surpriză destul de plăcută. În rest, ia să vedem, volanul de Suzuki cu butoane suplimentare, se simt la fel de bine precum înainte. Tabloul de bord, revenim imediat la el. Materialele au rămas așa, ok, deci dur aici, moale aici. Aceleași comenzi, le recunoști de pe alte modele Suzuki. Buzunarele sunt aceleași, nu s-a schimbat nimic. Avem senzor de parcare, lumină de ceață față o avem aici, cea spate o avem acolo. Probabil că vor exista și versiuni fără faruri de ceață față. ESP off, auto start stop, front collision off și lane keep assist off. Toate sistemele de asistență au fost montate aici în stânga. Avem padele pentru cutia automată cu 6 rapoarte și acum avem tabloul de bord deocamdată clasic. Îl știm de la Vitara facelift. Ia să umblăm puțin prin meniuri. Care e butonul? Aceasta este întrebarea. Nu știu dacă trebuie pornit mașina ca să umbli prin meniuri. Nu cred, nu? Avem tripul, 5 km. Aici avem computerul de bord. Da, de la acest buton din stânga. Cu toate meniurile tipice Suzuki, adică nu văd să se fi schimbat mare lucru. O Vitara Hybrid are aceleași meniuri, foarte ok. Deci am descoperit butonul, tempomat, lane keep, să-l activez și telefonul. Până să trecem la sistemul de infotainment, hai să mai arătăm și climatizarea, butonul pentru camerele 360 de grade, scaunele încălzite,
Avem o priză USB-A, transmisie automată. Dacă rămâi vreodată cu mașina în pană, desfaci acest mic compartiment și poți să treci mașina în neutru ca să o poți împinge sau tracta. Levierul cutiei automate, frâna de mână este una tradițională, două suporturi de pahare, cotiera care glisează și avem locul aici în cutie cu o priză de 12V, tot cu căpăcel cauciucat. Drăguț. Hai să vedem un pic scaunele. Reglaj manual. Ok. Sunt destul de confortabile. Tot un pic springy așa. Dar sunt taxate pe confort. Și cumva, nu știu cum să vă spun, scaunele anumitor mașini au aici în zona lombară o zonă accentuată. E bine, la Suzuki avem aici o zonă un pic accentuată și eu stau foarte bine, adică eu pot să stau mult mai drept decât aș sta în alte mașini. E o caracteristică aparent Suzuki. Hai să vedem materialele de pe bord. Material mai dur, material moale aici, aici tot moale, ok, și torpedoul cu manualul utilizatorului. Ok, frumos. Oglinda, suportul pentru numere care este capitonat cu ceva material cauciucat, greu de focalizat, și luminile interioare, trapa, dacă vreți să o închid, vedeți cum se închide. O să am nevoie de ea deschisă pentru lumina din interior. Așa. Ok. Deci ai ceva de așteptat. Dar asta pentru că are o suprafață destul de mare și e... chiar original. Sunt curios câte secunde trebuie să aștepți. Mașina e făcută în luna octombrie. În a 41-a săptămână. Bun, am arătat aici în față. Hai să trecem la camerele 360 de grade și fiți atenți aici. Foarte tare. Vai, cât de tare. Ha! Ce drăguț din partea lor. Și dacă vrei să o oprești undeva, dai pe pauză. Ia. Că dai de aici, o vezi din interior. Și poți să selectezi luminozitatea și alte setări pentru camere. Drăguț. Meniu în limba română. Și acum hai să ieșim de aici din camere. Să vedem noul sistem de infotainment. Pe noul Suzuki SX4 vom avea două sisteme de infotainment, unul de 7 inch fără navigație și acesta care este sistemul de top de 9 inch. Volum de la buton, buton de home probabil. Dar suntem deja în home. Buton de favorite, comandă rapidă, telefon și off. Nu, off. Da, probabil e doar de volum. Nu, ăsta e de volum. Deci buton de volum și buton de off. Hai să vedem navigația. Aceasta este navigația mașinii. Are și Apple CarPlay și Android Auto, dar n-am eu cablu la mine. Și spune, nu spune că n-are cum să fie aglomerat. Nu, așa e cu roșu. Apeși pe buton, este home, acasă, să te ducă direct acasă. Nu, am pus așa, consumul, autonomie, consum, baterie, cât mai în baterie, presiunea în kilopascali. Asta e radio. Să ne întoarcem. Dacă te duci aici, setări, intri în setările mașinii, setări de navigație, și informații despre vehicul. Ok. Deci au trecut la o nouă generație de
sistem, aici te duce înapoi în navigație, te duci la home, aici ai FM, USB, smartphone link și evident radio. Cam acesta este sistemul de infotainment, este un sistem nou. Nu știu dacă se vede pe cameră, nu știu dacă se vede, dar rezoluția e foarte bună și culorile sunt bune. Mult mai bune decât ce oferă Suzuki pe celelalte modele. Sunt curios dacă va primi și Vitara acest sistem de infotainment sau alte modele Suzuki pe viitor. Climatizarea este automată pe 2 zone. Ai o grămadă de butoane și de setări. Am ajuns și în spate. Scaunul este dat la maximum în spate și am mult spațiu pentru picioare și la cap, pentru că avem plafonul panoramic, cam atât spațiu. Deci mare atenție dacă vreți să transportați pasagerii înalți în spate, probabil nu este cea mai bună opțiune plafonul panoramic. Cei drept arată bine, Și avem și un deflector de vânt acolo sus. Bun, materialele dur aici, un pic mai moale aici, dar nu, uite, e moale. Așa. Dure aici și un buzunar pentru o sticlă în spate. Bancheta în sine este destul de confortabilă și poți să stai destul de bine. Nu este ea foarte profilată, dar e moale și e confortabilă. Bun. Cotiera cu 2 suporturi de pahare. Nu avem ski hatch, avem isofixuri, foarte ușor de ajuns la ele pentru scaunele de copii. Mânere în spate cu cârlige și iluminare, dacă ai nevoie să citești. Le-au pus aici, deoarece nu aveam unde să le pun aici, că era plafonul panoramic. Dacă vrei să te pui în mijloc, atunci cotiera este puțin rigidă și acest tunel nu e înalt, e un pic lat, dar cred că pot sta 3 persoane aici în spate fără mari probleme. Tapiseria se simte destul de ok, piele ecologică aici, material textil destul de aderent, pare a fi destul de rezistent, adică nu pare că se va toci ușor. Bun, și nu am rabatat bancheta la portbagaj, hai să o rabatăm aici. Dacă ai podeaua plană ridicată, atunci vei avea margine de încărcare plană. Centura de siguranță nu va deranja atunci când vrei să ridici bancheta înapoi. Și avem aici a 3-a centură. Bun, și cam acesta este noul Suzuki SX4 S-Cross. Așa arată el cu totul, tot bordul. Drăguț. La preț de Duster, dacă nu ai nevoie de performanțe off-road, poate fi o opțiune demnă de luat în calcul. 18.000 de euro, dacă nu mă înșel, sper să nu greșesc. La versiune de 129 de cai putere este un preț ceva mai accesibil decât ce oferă Dacia cu motorizarea de 1.3 și 130 de cai putere pe echiparea Prestige, pentru că doar pe Prestige poți să pui motorizarea de 130 de cai putere. Și cred că aia e 19.000 și un pic și asta e 18.000 și ceva și mai ai și mild hybrid. Și înseamnă că mai primești și o reducere în plus de la stat. Și acum, hai să vi-l arăt și pe Luci. Acesta a fost noul Suzuki SX4 S-Cross pe care l-am postat exact în ziua în care a apărut. Este ceva foarte tare, foarte mișto. Nu știu dacă e focalizat pe mine, hai să încercăm să focalizăm pe mine. Vă mulțumesc pentru atenție. Mașina aceasta va putea fi cumpărată și prin Auto Vantage, evident. Tab Auto sunt prieteni Auto Vantage. O să o vedeți pe ambele canale filmate. Mă puteți ajuta dacă vă place contentul cu un like, un share, un subscribe. Apropo, nu am zis în felul următor: suspensie independentă pe spate dacă alegi 4x4, dacă nu, ai semi-independentă cu bară de torsiune. Bun. Ne mai ajută foarte mult un like, un share, un subscribe. Vă aștept părerile în comentarii despre această mașină. Ce ați alege, asta sau Duster? Ce părere aveți despre faptul că am prins și o premieră mondială din când în când? V-am pupat, vă mulțumesc pentru atenție. Fără voi nimic din asta nu ar fi posibil. Eu sunt Luci Popa, vă pup!